Această emisiune vă este oferită de Avis 3000, gustul mileniului 3. Ten, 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 ten. Neața bună, doamnelor și domnilor, într-o ediție de weekend la cea mai bună dimineață. Vă dorim să aveți o cea mai bună dimineață și întrebarea mea pentru colegul. Ce colegul, asta încep la ora asta. Întreabă-mă, punea la colega să roșească. Întrebarea mea este, a fost totul în ordine, după modelul, a fost tot în ordine la cumpărături? Știi că există un supermarket unde te duci și te întreabă la casă. A fost tot în ordine la cumpărături? Așa zice. A fost tot în ordine la sală? Da. O să îți arăt niște poze de la sală. Astăzi dăm și bă, dar aici sunt niște controverse cu sala. Controverse? Da. Dar propun să o sunăm pe Ramona de la sală. Eu propun să... Da, propun să varianta mea. Și astăzi dăm și un abonament de o lună de zile la Sport Plus. Apropo de sală, că dacă tot vreți să mergeți să-l vedeți pe colegul, aveți... Dar apropo, fii ieri am vorbit cu Ramona și mi-a spus, dacă vrei să vii la sală, vino mai pe la prânz, că seara e full. Așa, dar tu trebuie să duci seara, că ești un star. Nu poți să te duci la prânz, nu, că nu te vede nimeni. Ca și număr de oameni care merg la sală. Da, mulți, la prânz nu prea cine are timp la prânz, că la prânz sunt toți... Dar și la prânz, ieri erau 5. Deci, acum să lămurim situația. Tu mi-ai zis foarte mândru că ai făcut 2 km. Da. O alergat, așa am zis. A alergat 2 km. Da. Și tu ce spui? Și am zis că a alergat mergând. Ușor așa? Bătrânește 2 km. Da. Mai deci, ca și cum îl luăm acum pe colegul și hai să o luăm așa pe jos, în col pe bulevard. Cam așa, o plimbare. Deci banda era la minim, să zicem așa. O să ne-am pierd. Dar acolo aparatul spune și câte calorii pierzi. Cât ai pierdut? Nu știu, Ramona a zis că foarte bine. Foarte trebuie să notezi. Un grafic să vedem câte calorii a pierdut colegul. Râdele pe care erau în plus caloriile când ai plecat de acolo. Da, important e că ai voință și că ai început și am văzut că ai și pe Facebook like-uri. Zice, am slăbit 2 kg și mai puțin te dea 2 picioare la cântare. Mă, arată mai puțin, mă. Deci așa se reglează cântarul din picior. Bun, mai avem încă o chestie tare din, înainte să vedem videoclipuri funny și alte lucruri, tot din colecția, dacă doriți, nu de filme, ci din colecția patronii sau românii nu vor să facă bani, ne povestește colegul ce a pățit ieri când a vrut să-și ia o cartelă cu număr. Cu număr. Merg cu un prieten, sunt 3 companii, una cu verde, una cu portocaliu și una cu roșu, nu? Noi mergem la una cu roșu. Că așa s-a întâmplat la complexul comercial de aici de lângă noi. Program până la 6 la ei, deși complexul deschis până la 9, în fine. Și prietenul meu, unde vreau și o cartelă cu număr. Nu se poate, am închis. Dar e 6 fără un sfert. Vreau și noi să plecăm mai repede astăzi acasă. Da, da, mie nu trebuie să faceți acte. Ia bani, nu dăm cartela. Nu se poate. Bine, da. Atunci spuneți-mi și mie unde e cel mai apropiat. La Real. La Real. Știi de cine ai simțit omul? Unde e cel mai aproape? La Real? Cel mai aproape, la 2000 de bine, nu te-a zis, la Orăștie. La Orăștie, știi? Adică așa vrea românul la... să da, facă. Bă, adevărul e că, deci ăsta nu este... Nu ne măr căștile. Eu aud bine. Pe vă aud perfect, pe colegii. Da, să... Da, păi nu, păi nu, n-au cum să meargă căștile, colegul, eu... că la mine în buzunar astea. Nu, la tine, asta e la valiera. Nu, și aia la altă păi de cască. Uite aici. Vai. Băi, fii atent, nu aud nimic, nu merg căștile. Butonul, alo, casca, știi? Casca, nu merge, nu la merge, n-are cum, dacă nu-i băgată. Să asculte muzică, nu s-a concentrat să-și bage căștile. Ia vezi acum, merg. Merge. Ha? Muzica merge? Da. Da, bun. Deci, dragilor, dacă vi se întâmplă, de fapt se întâmplă, unde mergeți și sunteți izgoniți, chiar și din magazine, pentru că pe principiu patronii te fac că te plătesc și tu te faci că lucrezi, viața merge înainte. Este oricum un ciclu la care nu-i văd capătul, pentru că indiferent de ce ar declara guvernul sau unii și alții cu salariul minim maxim etc., etc., se ajunge la o singură concluzie. Dacă vrei să muncești, ceea ce facem noi aici, colegul, nu? Și o muncă asiduă, nu? Că zice lumea, ăia care povestesc și se uită pe internet. Nu e așa. Dacă muncești, faci bani. Dacă nu, că și noi putem să venim aici și să stăm și să ne gândim și să ne facem căcetim câte ceva, nu? Și să mai plecăm. Am venit și în pijamale. În pijamale, de exemplu, da. Nu, deci este așa. Lucrezi,
și câștigi. Ca și aia cu joci și câștigi. Da? Dacă nu, nu. Bun, de multe ori e bună chestia asta. Domnule, dar de ce nu lucrezi? La cât salariu îmi dă? Nu-i de ajuns, că vin până aici. Adică, și cât e ceasul? Păi mai am încă 10 minute. La 10 minute. La salariul ăsta am plecat acasă. Adică, bun, și pe principiul ăsta merge țara așa cum merge. De-aia sunt gata toate la timp și foarte bine făcute. Așa că mergem înainte. Dar în fiecare zi întâlnim câte o chestie. Câte am putea chestie să vă povestim la nesfârșit. Că mergi la restaurant, că mergi la cafenea, că mergi, tot se eu întâmplă. Eu în vară când am fost să-mi depun contestația la Timișoara, ți le puneau doar până seara la ora 8 și am ajuns la 7:30 și doamna strângea lucrurile să plece acasă. Dacă nu era la voie să depui contestație vara. Cum? Vara, să strici acolo programul. Nu? Până la ora 8. Ce e asta? Ce e asta? Hai să vedem. Apropo de colegul astăzi, cu doamnele de astăzi o să discutăm dacă... Vreau să o punem în hamuri pe colega astăzi. Astăzi o să fie, o să prezentăm un echipament special. Serios? Da, bine, dacă a zis hamur, să nu te gândești la ceva erotic, exotic, că e ceva e nici de cai, nici de e ceva medical. E Albert, că e pentru cai. Nu e cu cai. E ceva medical și e foarte important. Dar asta l-a invitat o zile. Pentru spate și pentru minte. Serios? Da, este ceva pentru minte. Că spui hamur și ai mai multă minte. Nu, e cu memory, e complicat. Da. Hai să vedem videoclipul funny. Asta al doilea era ghidul ăla din spate și a zis, am vrut să vă arăt că e o groapă aici. Da, dar la primul ne-am tot mirat, numai probabil dacă era cu încetintorul se vedea cum a reușit ăla să zboară, de fapt s-a rupt trambulina. Acolo e un arc care te împinge și arcul i-a dat drumul, omul scuipa în tribună. Deci, așadar, dăm ora aceasta un abonament la Sport Plus pentru o lună de zile, dacă ne sunt pe 0354-101315. Hai să dăm acum. Nu, hai să vedem niște poze prima dată de la... Păi da, dar între timp poate să sună lumea. Da. Că tot e dimineață și cine s-a trezit dimineață, departe ajunge. Da, și vrea să meargă... O să-l chem și eu pe fotograf lumii când mă duc. Deci... Uite poze de la sală. Ia. Sună și telefon. Vezi cum stătea? Uite. Aici colegul arată, te zici că mă doare pe mine spatele. Așa. S-a pus pe stat de sânge și cred că e mai bine să stau. Alo. Bună dimineața. Alo. Neața, cu cine am onoarea? Rareș, ce faci la ora asta? Mă uit la voi. Bă, dar noi înțelegem, noi ne trezim că așa e modelul, e serviciul nostru, dar tu să te trezești la ora asta, Rareș. Păi, mă duc la școală. Te duci la școală, foarte bine. Școală, foarte bine. Uite, câștigi un abonament pentru lună de zile. Pentru tine la sau vrei să-l faci cadou la cineva? Pentru mine. Te duci la sală, fantastic. Uite, vezi colegul, o să vină Rareș cu tine la sală. Scriem Rareș. Da, la și... ce sală? Zim, la ce sală? Gym Fitness. Gym Fitness și mai da. Cum? Nu, am văzut el bine că e cu gym. Sport fitness Class. And gym. Sport Class, Sport da? Class se cheamă. Da? Sport Class Fitness and Gym. Rareș și mai cum? Oprea. Uite. Rareș, Oprea, din Deva, Rareș? Din Deva. Unde mergi la școală? La ce? La Colegiul Tehnic, la Silvania. Transilvania? Asta, la auto, nu? La auto. Pe auto. Ce clasă ești? Pe ce clasă nu te să ne zici care? Hai să vedem a 11, dacă 12, au meciuri, nu? A 11. Joci fotbal? Joci fotbal. Nu-ți place. Nu ești cu fotbal, ești cu sala. Am înțeles. Da. Dar măcar bravo. Să vii să susții echipa la Cupa Liceelor. Da. Vine el, da. Dar el merge la sală. Lasă că așa e bine. Dă în col de fotbal, că ai văzut fotbaliștii ce de minte au. Beton. Tu da, stai liniștit și fă sală, că nu râde fată, dragă, că așa e. Ce, au minte tu ce-ți dorești? Un fotbalist sau un om care merge la sală? Poftim. Dintre așa de da. Da, omul care merge la sală poate să fie și unul ca Cipri, adică înțelegi, care aleargă 2 km pe bandă stând. Dar și fotbaliștii merg la sală. Da, dar ei merg la sala de poker sau la alte sale, unde
Nu, altă treabă. Rareș, te felicităm, Rareș, te lăsăm da, să-ți faci... Te așteptăm după talon, o să-ți explice colegii când poți să vii după el. Să vii astăzi, după ce ești de la școală, după talon, să-ți iei talonul și te duci la sală. Foarte bine, faci, Rareș, și te lăsăm să te pregătești pentru, pentru școală. Da. Mulțumim tare, fain a fost. Salut. Rareș. Ai văzut? Că lumea, Rareș. Bă, da, asta e fain, te trezești dimineața, trebuie să mă duc la școală, la clop. Până la 8 ce, măi, la ăștia doi care vorbesc degeaba acolo și la fată, care, măi, care e cea mai interesantă din cei da. Trei. De fapt, da. Spune-le că și fata merge la sală. Păi da, de-aia săracă, nu știu după ce merge la sală. Că tonus are, da. Musculatură are, o leacă de grăsime ar trebui, ca să zic nu. Așa. Știi de ce se duce la sală? A. Îi spune la Ramona, Ramona fiind antrenoarea de la sală. Da. Ramona, vin la sală să fac fund. Cu dracu' mergi la sală să faci fund. Să faci să fund, nu poți la sală. Să faci la fund. Dar tu ai mușchi, tu n-ai grăsime la fund, dragul. Deci tu ai mușchi unde vrei tu. Ții niște musare. Ceva untură, ceva acolo, untură, să se pună peste mușchi. Mai mari. Deci, draga mea, peste mușchi există. Deci mușchi e acolo. Tu pe tine când pui mâna ai mușchi. Să mai crească o leacă de slăninuță. Știi cum e? Ca la... Ca la... Aia din cocină, știi? Mușchiuri. Peste mușchi există da, ceva, da. Nu? Există o leacă deci, de... Deci la tine dacă un pic ceva mai mult, ești nu, dacă... mai mult. Nu, dar uite, la bărbați, deci, colegul aici, un drag deja, da. Aici suntem mai pufoși. Pufoși? Puful ăsta de aici e un pic de slăninuță, care ți-e lipsește de pe... De apacia, nu colegul, de la portofel, să zic așa. De la... Exact. Da. Ai prins-o? Deci nu poți să faci de la sală, fund. Să faci fund la sală, n-ai mă cum. Mă duc cu colegul la sală. Să-l pătesc. Ce dă el jos, iau eu. Dar n-ai cum. Numai dacă faceți vreo transfuzie, vreo chestie, vreo asta cu dat jos și pus, n-are cum, nu se poate. Nu știu dacă există alte exerciții pentru a face mușchi. Da, dar slănină trebuie să papi. Sau? Obligatoriu. Trebuie să mănânci. Dar sănătos. Sănătos. Nu din alea... La geam. Da, la geam și din alea. Deci mâncare ca lumea, ordonat. Păi ordonat mănânc. Cum mănânci ordonat? Uită-te pe pagina ei de Facebook. La ora 1 noaptea, mă duc la geam să mănânc. Da, la ora aia. Când am fost acasă. Când am fost acasă. Dar mănâncă sănătos. Păi mi-era poftă. Învățăm telespectatorii. Colegul, și ce ai aici? Apreciere de la geam. Da, 296 de like-uri avem pe pagina aproape noastră. Ajunge la 300. Facebook.com/cmbdtv. Păi e mult 296. Știi că eu nu mă pricep cu Facebook. E bine? E bine. Ha? Am putea și mai bine, sau cum? Am putea și mai bine, dar e bine și așa. Unii are multe, câte, vorba aceea. Unii are multe, e multe. Salme găsești și pe cea mai bună dimineață.ro. Vedem însă acum calendarul zilei pentru 18 ianuarie. Pe data de 18 ianuarie a început revoluția de la 1821, nu? Mari Boieri, Grigore Brâncoveanu, Grigore Ghica și Barbu Văcărescu, membrii Comitetului de Oblăduire, dar și ai eteriei, încheie o înțelegere cu Tudor Vladimirescu, prin care îi făgădesc slugerului să îi acorde tot sprijinul pentru ridicarea poporului la luptă. Știi cine a fost Tudor Vladimirescu? Unul care era părtier de 25 de lei. Parcă. Pe 25 parcă era, nu? 25. 25 de lei. Mai verde, așa. Ta-na-na. Ai prins hârtiile de 25 de lei? Nu. A, nu, că cum să născută... le prind de ea hârtiile de 25 de lei? Da, vorba aceea. Da, nu le-ai prins. Nu. Da, nici de 5 lei, nici de 10 lei. De 5 lei le-ai prins? Nu. De 100 de lei. Nu știu cum arătau. Cu nu mai știi, că n-aveai cum să știi, că nu erau. 1847, Franz Liszt concertează la Iași, în casa lui Alecu Balș. Și în 1840... Îl cunoaște acolo pe Vasile Alexandrii, Gheorghe Asachi și Costache Negri. Ce trei muschetari români. 1848, aceeași dată de 18, s-a născut Ion Slavici. Novelist, romancier, memorialist, dramaturg și... Ai citit Moara cu noroc? Da. Vezi? Moara. Nu? Am citit. Tot a citit. Despre ce era vorba în Moara? Într-o moară. Despre Mara, mă, nu? Nu, mă, Moara cu noroc. Dar și despre Mara, nu? Despre Mara era despre Mara. În 1860, înființarea liceului Gheorghe Lazar din București. Și în 1867 s-a născut poetul nicaraguan Ruben Dario, pe care îl chema de fapt Felix Ruben Garcia Sarmiento. Nu că v-ar interesa, dar s-a născut. 1878, Spiru Haretu și-a doctoratul în matematici la Sorbona, coteză băi, de mecanică, băi. Ne avem un liceu, așa, în Timișoara, Spiru Haretu e peste tot acum.
Dacă ar ști Spiro Haret câte diplome se iau în numele său, așa doar de amoaca, doar pe bani, să zicem așa, sau mai mult pe bani. Și în sfârșit, celebrul Bran din cuplul Oliver Hardy și cum îl chema pe stănilă? Da, pe el, de fapt, Oliver și Hardy. Că s-a născut, îl chema Norval Hardy. Stan Laurel îl chema, de fapt. Stan Laurel și Oliver Hardy. La Oliver Hardy era Bran, de fapt. Stan 1892. Și Bran. Ia, uite-l. 92. Da, și prima lui apariție pe scenă a fost la 8 ani. Știi? 8 ani, da. În orice caz au, au fost cei mai, printre cei mai, mai mari comici ever. Eu zic mai mari decât Charlie Chaplin, unii zic că nu, dar eu zic că... Da, chiar faine. Da. Și am acasă toată colecția filme, wow. Stan și Brian. 1916 este omul care a spus că ne vom trezi după 20 de ani de la Revoluție. Adică Silviu Brucan. S-a născut politologul Silviu Brucan. Nu cred că s-a schimbat nimic, nici după 5-20 A avut dreptate. A avut dreptate. Îl avem pe Silviu Brucan? Nu l avem, nu-i nimic. Atât. Nu, n-ai auzit de Silviu Brucan. Nu-i nimica. Acum îl înțeleg pe Silviu Brucan de ce a zis că nu se va schimba nimic nici după 20 de ani. Ai înțeles? Asta este. Da, da, bă, colegul, ai uitat cel mai important. În 1999, pentru colega noastră. Da, pentru colega. Greva minerilor din Valea Jiului. Doamne, nu se mai termină. Cum are că sunt multe? Au început un marș spre București. Asta este data când au început marșul spre București. Ăsta de care ai auzit tu, că da. Tu erai născută în 92-3, nu? 93. Nu, și în 99 ai auzit și tu, așa, când te jucai, deci, că seama, armatele, da, guvernului s-au pornit împotriva armatelor minerilor. Aveai 6 ani, nu? Da. Cum, știa? Erau elfi și erau ălalți, cum îi chemau, troli, așa. Trolli. Și armata trolilor a pornit spre București, fiind întâmpinată de armata elfilor. Trolli. Da. Păi da, da, dar cu asta trebuie să știi. Tu nu știi că în mine este troliu. Și atunci pe mineri chemau troli. Dar voi la istorie n-ați învățat astea? Ba da. Cât ai avut la istorie? Vrei să zic pe bune? Pe bune! Da, Rebecca, Rebecca, spune, uite, spune-ne pe bune, cu care ce ți-a plăcut cel mai mult din istorie? Uite, eu când am avut la fizică, stai să-ți explic. Istoria fizică e fizică. Nu, nu, dar lasă-mă să explic, da, cum am pățit eu la fizică. Eu la fizică, pe vremea aceea, deci fizica era o chestie care, pentru care, deci am părăsit-o după lucru mecanic și chestii din alea, de ce să înțeleg eu. Bune, sunt bune și Arhimede, că te bagi în vană și iasă apa afară. Sunt niște chestii acolo, să nu, știi, să ai la țeastă. Dar, bine că fizica e o chestie mult mai. În clasa 11-a, fostul profesor Palamaru, să fie iertat săracul, mă întreabă, băi, tu ești un băiat extraordinar, ești deștept, ești toate, dar cu fizica nu prea îți place, tu mergi, joci fotbal, faci alte chestii. Spune-mi și mie, dacă tu îmi spui o lege din fizică, eu te trec clasa, mă, altfel nu-ți dau mână, nu-ți dau 4, nu-ți dau 5, că tu nu știi nimic. Zic, domn profesor, dacă vă zic o lege, mă treceți, da. No, legea lui om, zi, sunt om cu tine, fii om cu mine. Bă, de s-a distrat profesorul, a zis, bă, pentru asta treci. 5. La revedere, domnul nu intrea mai mult niciodată. Bun. Totuși, este un moment important. Deci, de te rog, spune-mi din istorie, ce ți-a plăcut mai mult? Niște date de astea de istorie, războiul de independență, războiul Lupește, Napoleon, Waterloo, ceva, trebuie să... Da, ai, să ai rămas cu, ai rămas cu ceva în minte, da. Războiul ăsta, elfii cu trolii de la Valea Jiului. Păi zine ceva. Păi spune, spune, știe despre asta, zine ceva. Nu, zine o dată care ți-a plăcut. Uite, mi-a rămas mie data aia în minte. Bătălia de la Posada, de la Rovine, de la, nu știu, de undeva. Războiul întâi, al doilea mondial, al treilea. Care ți-a plăcut ție? Cum? Fără dată. Niciodată n-ai prins nimic? 1848, zice ceva. N-ai auzit de 1848? Revoluția de la 1848. 1877, hai că asta e ușoară. 1907. Uite, 1907. Au murit 11.000 de țărani. Numele și adresele lor. Cum? Serios? Nu, spune-ne. 1908. Satul Flămânzi, acolo au plecat. Da, 1918. Dar nu știu istoria. 1918. 18, da. Dacă nici asta. 1 decembrie 1918. Ce a făcut atunci? Cine ce? România s-a casting, despărțit, a fost casting. A fost un casting. La Alba Iulia. Și... La Alba Iulia. Unirea de la Alba Iulia. Ce s-a întâmplat atunci? Și niciodată.
În orice dată a fost, au fost una și la 1600. Deci, nu, eu propun următorul lucru. Mai ai numărul de telefon a profesorului tale de istorie de la liceu? Dar nu pot să cum? Zic ce am făcut la da, istorie. Dar mai ai sau nu? Propun am într-o dimineață să sunăm în direct. Nu, doamna profesoară! Ascultă, de ce n-am învățat istorie? Da. În liceu am avut un profesor de istorie. Care dormea? Până în clasa 11 am avut profesor. Și acel profesor stătea la catedră. Deci ne dicta, să zic, în fiecare oră ne dicta vreo 3 pagini de caiet. Da. După care se așeza în următoarea oră la catedră și zicea: scoateți o foaie de hârtie și scrieți tot ce v-am dat ora trecută. Deștept omul, măcar să vadă cu ce ai rămas în minte din atâtea scris. Zicea așa. Și mergeau fetele din clasă, unele fete. Da. Și stăteau pe acolo, domn profesor, ne arătați ce note avem, ne arătați, nu știu ce. Și el era atâta de wow. Bun. Și toată lumea scotea foaile și scria de pe foaile din care... Păi, dar nici măcar de zic, din ce ai scris și din ce ai copiat, să-ți fie rămas o dată din aia în minte, un 1 decembrie, un... Elful Alba Iulia din Timișoara. Da. Zine de la Timișoara, ceva, o dată de la Timișoara. La Revoluție n-ai prins, că te întrebam de Revoluție ceva, dar nu. Da? Zi-mi o dată, 23 august. 1944. Ora 3 dimineața, vorba lui Albert. Războiul mondial. Unii cu alții. Unii cu alții întotdeauna. Bun, da. Hai să vedem data. Deci la istorie nu ți-a plăcut istoria de nicio culoare. Nici geografie. Data de Bărcea. Las că mâine întrebăm despre cum e să pansezi capul Bunei Speranțe. A, stai că mai avem calendar ortodox. Da, calendar ortodox. Nu știu ce râde, Albert, e o chestie așa... Da, e simplu, nu? E simplu, deci nu. Da, din Lord of the Rings înveți ceva, te rog. Deci, calendar ortodox, astăzi Sfântul Ierarh Atanasie, Episcopul Alexandriei și Kiril, Patriarhul Alexandriei. Sunt cei serbați de astăzi, iar în 30 ianuarie sau cât de, nu? În 30 avem 3 ierarhi, iar o sărbătoare mare în această lună. Dar până atunci mai avem. Datele mai capă. Vremea instabilă se va instala astăzi la noi în județ. Temperaturile maxime nu vor depăși astăzi maxim 4 grade. Acum la Deva se înregistrează o temperatură de 0 grade, la Hunedoara avem 1 grad, la Călan 0 grade, la Hațeg minus 1 grad, iar la Petroșani minus 2 grade. Și pentru weekend vremea va rămâne la fel de instabilă, doar duminică se pare că se va mai încălzi puțin și maximele vor atinge 8 grade Celsius. Aceasta a fost prognoza meteo pentru astăzi, vă doresc să aveți o zi frumoasă. Deci cum, duminică 8 grade Celsius? Da. Păi ăștia au zis că ninge, că alea. Păi la 8 grade nu găsim zăpadă neam. Astăzi vremea va fi instabilă. Asta am aflat și cod galben și alea. De diseară ninge. Da, te pregătește-te, da. Pregătește-te, ninge. Vine nisoarea, vin avalanșele, vin zăpezile. Cum? De duminică se va încălzi. Da, la 8 grade nu-i mai nicio zăpadă atunci. Dacă așa zic, e ceva din Area 51. Siguranță. Luăm o scurtă pauză de publicitate. Dar nu înainte să vă spunem, da, uite. Nu înainte să vă spunem că știi colegul culmea eutanasierii, se eutanasiezi un cățel de usturoi. Bun. Area 51, publicitate, aerobic și înapoi. Avis 3000, gustul mileniului 3.
facem un singur lucru. O climă mai bună pentru viața ta. Daikin. Aer condiționat. Nu mai arde banii cu benzina. Pune-ți GPL. Craft Best, numărul 1 instalații GPL în județul Hunedoara. Cristur, stația de autobuz. Dificil este să hotărăști ce fel de rochie este potrivită, ce coafură să alegi, ce fel de machiaj. Dacă urmează un eveniment important în viața ta și dorești să fii sigură de rezultatul final, te așteptăm la salon pentru o schimbare de look sau o adevărată probă de mireasă cu rochie, coafură, machiaj, împreună cu o ședință foto. Salonul Style Master, împreună cu Cea mai bună dimineață, îți oferă cadou noul tău look. Tot ceea ce trebuie ca tu să faci este să te înscrii trimițând o fotografie. Te așteptăm ca tu să fii vedeta emisiunii noastre. Thank you.
cu plantele. În pauza publicitară povesteam despre lecțiile de istorie, războaiele de la 101, 102, 105, 106. O să vă povestim despre Gengis Khan și despre cine... Am luat-o de la Tutankhamon încoace, așa. Să până, le întâlnim cu toți. Da, și am ajuns în studio, ne pregătim pentru horoscopul zilei de astăzi. Stai că Flaviu s-a blocat. La serviciu sunteți încăpățânați și colaborați greu cu colegii, fiți mai flexibili. După amiază s-ar putea să suferiți o dezamăgire sentimentală, vă recomandăm să acceptați ajutorul prietenilor. Fiți mai precauți în afirmații, taurii. Atitudinea unui partener de afaceri vă nemulțumește și vă termină să deveniți impulsiv. După amiază primiți o sumă importantă de la o femeie mai în vârstă. Opa! Partenerul de viață nu este de acord să cumpărați un obiect de valoare. Ca să evitați un scandal, nu luați deciziile la merit. Și nici obiectul de valoare. Gemeni, un coleg în care ați avut mare încredere vă dezamăgește profund. Vă recomandăm să fiți prudenți și să nu începeți discuții în contradictoriu cu cei din jur. Dorința de independență pe care o manifestați față de prieteni ar putea să vă afecteze relațiile parteneriale. Deci, să nu te iei cu noi în discuții contradictorii. Te rugăm. A zis unul dintre colegi. Păi, asta nu înseamnă că cu amândoi. Nu înseamnă cu amândoi. Da. Rac. O veste neplăcută în legătură cu o persoană apropiată vă dă peste cap tot programul. S-ar putea să fiți nevoiți să plecați într-o călătorie. Prietenii vă apreciază pentru că îi ajutați la nevoie. Partenerul de viață vă susține. Nu neglijați odihnă. Leu. Dimineața s-ar putea să fiți bulversat din cauza unor probleme de natură sentimentală. Vă recomandăm să acordați mai mult timp activităților casnice. Puteți să vă ocupați de reparații și reamenajări. Evitați discuțiile în contradictoriu cu o rudă care încearcă să-și impună ideile. Iar fecioarele... Ești fecioară? E posibil să aveți o deziluzie în dragoste. Sunteți mai emotivi ca de obicei și vă este greu să vă exprimați în mod deschis. Nu refuzați comunicarea. Ar fi bine să vă temperați orgoliu în relațiile cu prietenii, pentru că riscați să vă treziți fără ei. Balanță. Vă preocupă situația financiară și aveți tendința să neglijați relațiile sentimentale. Chiar dacă nu stați prea bine cu banii, vă sfătuim să găsiți o cale de mijloc. Vă sfătuim să evitați speculațiile. Scorpion, un bărbat mai în vârstă vă ajută cu sfaturi și reușiți să aplanați un conflict în familie. Nu încercați să rezolvați singur toate problemele. Astăzi nu vă puteți concentra prea bine. Vă recomandăm să nu refuzați sprijinul unui prieten apropiat. La săgetători, dimineața sunteți indispus și comunicați mai greu cu anturajul și cu familia. Vă recomandăm să vă ordonați ideile. Iar în partea a doua zilei, mai ales spre seară, s-ar putea să fiți invitat la o petrecere. Aveți ocazia să faceți cunoștință cu o persoană care va juca un rol important în viața dumneavoastră. Capricorn. Se pare că dimineața aveți mult de alergat pentru a rezolva probleme legate de o moștenire. După amiază vă pregătiți pentru o călătorie lungă împreună cu partenerul de viață. Aveți idei originale care se pot materializa în scurt timp. Puteți face planuri de viitor, dar vă sugerăm să aveți răbdare. Colegul, fii atât aici. Ia zi, la mine, zi-mi ce. S-ar putea să vi se ofere un loc, un nou loc de muncă. Sau să fiți promovat. Mai mult de ce, unde să o mai promovezi, colegul? Ce vrei să mă... Ascultă. Da, te rog. Mai multe responsabilități, dar și câștigurile sunt mai mari. Wow. Vă recomandăm să vă consultați cu partenerul de viață și să țineți sfatul unei rude cu experiență. Cer sfatul, da. O să fiu promovat. Pești. S-ar putea să vă loviți de probleme financiare. Nu este cazul să vă lăsați demoralizat. După amiază vă surâde norocul. Un fost coleg vă propune o colaborare pe termen lung din care puteți câștiga bine. Partenerul de viață vă reproșează că nu vă ocupați îndeajuns de cei tineri din familie. Ușor cu pianul. Ușor cu pixul. Cam atât cu horoscopul în zona asta. În zona pix. Da. Vedem meniul zilei acum. Pentru astăzi să vedem cum... Întâmpinăm ziua de vineri. Da, o zi din punct de vedere culinar, nu?
Astăzi la restaurantul Belazur începem în corle 10, avem ciorbă de varză cu ciolan afumat și cotlet de porc la grătar cu cartofi țărănești și salată de murături asortate. Totul la 14 lei, de la 10 la 17 la restaurantul Belazur. Un meniu deosebit și astăzi. Hai să le spunem că la Master Style, da, Style Master, Style Master, o să fie începând cu luna februarie un proiect comun prin care de altfel sper să avem săptămâna viitoare câteva minute aici pe Cristina, care o să ne spună, avem un proiect comun, să zic așa. Da. Încă de pe acum puteți să trimiteți poze pe pagina noastră de Facebook, iar fetele, doamnele, domnișoarele care vreți să vă schimbați lucrul sau vreți să vedeți cum arătați într-o rochie de mireasă, cu tot cu coafură și machiaj, cu tot cu coafură și machiaj, ne trimiteți poza și în, pe pagina noastră de Facebook, dar oricum mai multe detalii o să fie în materialul de astăzi, exact. Și în cele două ore. Edițiile din luna. Da, o să explicăm clar, să... acum dacă vă nimeriți să aveți nunta, nu veniți chiar la nuntă, deci asta este subliniat. Cum... dacă vrei să vezi cum arăți, o probă înainte de nu vii, am nunta azi, nu mă faceți, nu e așa. Nu, este o probă. Bine, o probă. Acum dacă tu ai un majorat, de exemplu, se potrivește, nu? Dacă vrei să schimbi culoarea părului sau vrei să-ți faci niște unghii, nu știu, cu ocazie mai aparte. Se poate, tot e să ne trimiți o poză pe pagina noastră de Facebook și cei de la Style Master intră în acest joc, să zicem, alături da. De noi. Dar se alege oricum, o din toate fetele, nu, se va face o selecție din fetele care vor veni, se va întâlni Cristina cu toate fetele. Așa. Și apoi va alege pentru, depinde ce tema are ea, atunci se va alege câte o fată. Și să vedeți că nu e din istorie tema. E de în altceva. Da, și dacă nu o să știi istorie, colega, la 30 de ani o să intri în panică. Exact cum a făcut Simona Senzual. Serios? De da. Ce? A scos 4.000 de euro din cont ca să întinerească. Și a mai și declarat. A intrat în reparații capitale. Wow. Nu, a intrat în reparații capitale, Simona Senzual. Dar ceva la neuron nu se putea infiltra? Că acolo era problema. Da, aveți suficienți bani în cont. Nu sunt bani destui ca să facă... Apropo, colegul, știi care culmea zgârcenii? Ceva să mănânci bătaie și să mai vrei. Anda Adam se pare că a pus ochii pe Nicu Gheară. Doamne, face pe era cu un fotbalist. Bă, dar nu a pus mâna. Așa e titlul, că sună așa. Bine la ziar, dar de fapt a ajuns, pe ea, gheară, nu știi. A ajuns și acolo că, na, ăla își servea ziua până la ostrea, că e năcăjit și a ajuns și a făcut ceva în Dadam, de a ajuns și a moca pe acolo. Că dacă tot și-a pus silicoane pe banii statului, pensionarilor, de ce să nu ajungă și până la Austria? Colegul asta cu timpul de mediu ne-a încurcat mai mult decât să ne lămurească. Deci toată lumea plătește timbrul de mediu, dar e ceață totală. Când om știe exact ce și cum, o să vă anunțăm. Fiul lui Marian Vanghele s-a săturat de viața din Anglia. Alexandru vrea la studii în America. Du-te, băi, Vanghele, du-te să-mi scrii, adică nu ți-e rușine? Ia vine aici, băi, la economatul lui Tacu. Păi nu, să fie bogăție și meserie. Îți place de primarii din București, văd că nu? De ce primar? De economatele lor din București. A. De primatele lor din București. Primatele, da. Primatele din București. Bă, dar ai văzut asta cu... Deci asta e cea mai tare. M-am distrat ieri toată ziua cu... Superimunitatea parlamentarilor care... Cum? Da, domnule, au spus toți la unison. Nu putem să plecăm de la hotel. Da, vă găsim alea cu super tari, șmechere, apartamente, vile alea unde să stați. Nu, la hotel. La hotel, pentru că acolo avem servicii de internet. Eu când am auzit cât costă micul dejun, am zis, ce dracu mănâncă aia? 1.000.000 pe zi, colegul. 100 de lei pe zi, e micul dejun. Da. Balena la frigare sau nu știu. Și de 100 de lei. 100 de lei era micul dejun, abonament la internet. Da, dar au motivat, să știi că motivația a fost una plauzibilă, adică oamenii s-au gândit, s-au stors creierii, că dacă e vorba de legi, mai puțin. Dar când au să găsească o explicație, a fost fantastică. Nu putem să plecăm, pentru că aici în hotel avem pază, există mai multe căile de acces sunt blocate, de security, de carduri, de alea. Nu se poate ajunge la noi. Nu, dar nici presa. Să nu fim hărțuiți de presa. Și atunci în hotel suntem păziți, da? Și cu asta a închis gura și...
tot la hotel o să stea, tot cu o grămadă de bani pe aia. Dar nu, deci că să se încadreze în 4.000 de lei. Ce glumă. Da. O scurt moment de publicitate, Todoruț, și revenim cu concurs și revista presei. Nu atâta întârziere? Ne mai dați voie să vorbim 2-3 minute. Și mai vorbit, mai vorbiți puțin că sunteți în întârziere. De ce aici? Marfarul care a deraiat ieri? Sau n-am înțeles? Bine, hai să facem concurs dacă tot stăm în întârziere. 0354101315. Un cofraș cu ouă de la Avis și cea mai bună dimineață. Dacă ne suni, tot ce trebuie să ne spui, o rețetă, ingredientul principal să fie oul. Colega, cum se parie gălbenul la un ou? Alo? Știu cum. Bună dimineața. Bună dimineața. Cu cine stăm de vorbă? Cu Maria. Maria. Bună, Maria. Ai mai sunat săptămâna aceasta? Nu. N-am mai câștigat, nu. Maria. Alte Marii. Sunt multe Marii. Multe Marii. Maria 1, Maria 2, Maria Mirabella, Maria Magdalena. Sunt foarte multe Marii. Maria, spune-ne da. O rețetă, ingredientul principal să fie oul. Un blat de prăjitură. Un blat de prăjitură. Un blat de tort. De tort, perfect. Da, da. Și dacă e să pregătiți o omletă, cum o pregătiți? O omletă? Dar cum vă place mai mult oul ca atare? Ochiuri sau omletă? Eu apel. Sau nu vă plac fripte ouăle? A, da, da. La fel, să-i bage omul în tigaie cu ulei încins. Ulei încins. Ca să nu se prindă, vorba aceea, nu? Da. Păi da. Da, foarte Maria, bine. Mulțumim tare mult, un cofraș cu un cofraș cu vine la dumneavoastră ca să faceți un blat de tort. Felicitări. O zi bună, să aveți și a fost doamna Maria care a zis, bun, un blat deci, de tort. Deci, colega, cum se pare omul? Deci. Dar repede că vine revista presei. Hai, arată-i la Vali cum se pare omul. Sparge un două și ce face așa cu... Le cântărești. Da. Și se separă. Auzi, ia un nou de la Flaviu și separă-l. Păi ai un nou acolo, regin, și... Și se pare galbenușul de alboș. Auzi că nu m-a și ce faci cu galbenușul și ce faci cu alboșul? Galbenușul se bate, se face pentru maioneză. Se face pentru mai multe, deci pentru da, da, orice, da. Galbenușul poți să-l mănânci cu zahăr. Sau să faci lichior din el, nu? Da. Nu? Și albușul se bate de-i mărg fulgi, vorba aceea. Revista presei. Dacă a câștigat doamna ieri, atunci doamna nu mai primește premiu. Da? La același nume? Da, deci doamna Maria, care tocmai a câștigat, și mie mi s-a părut cunoscută numele. Să mai sune cineva. Hai să mai luăm un telefon, colegul. Nu, dar așa e normal. Așa e regula, nu? Da. Am întrebat-o în direct pe doamna. Hai că nu am mai câștigat. Ah. Alo. Bună dimineața. Bună dimineața. Bună, cu cine avem onoarea? Marcela, sunt din Hunedoara. Marcela, tu ai mai sunat la noi? Niciodată. Am încercat, dar n-am prins. Bine, ne-ai prins acum. Hai să ne întârziere. Zi-ne repede o rețetă cu ou. Cum pregătești ouă? Se taie 3 căței de usturoi, mărunt, se călesc în ulei, se pune aproximativ un păhărel de bulion și deasupra se pun ouă fierte tari în acest sos. E foarte gustos și vi-l recomand. Da, colegul. Cu plăcere. Nu l-am știut. Mulțumim tare mult. Foarte tare rețeta. Felicitări, un cofraj cu ouă de la Avis și cea mai bună dimineață. Colegii noștri să vă explice cum să intrați în posesia lui. Vă mulțumesc. Felicitări. Frumos. O zi frumoasă. Aveți emisiuni frumos. Deosebite. Mulțumim mult. Mulțumim. A fost, ai văzut ce? Revezut? Sosul, foarte, te duci foarte acasă și bagi cățelul, bulionul, ouăle acolo. Fierte ouăle. Hai, sigur, pâine prăjită. Revista presei, acum.
Glasul Hunedoarei de astăzi, Ioan Antone, pe prima pagină. Mă bucur că oamenii n-au uitat ce am făcut la Hunedoara. Și tot de pe prima pagină, povestea unui stâlp de restaurant poșta veche între minusul de bucătărie și ciorba semi-preparată din ziarul de astăzi. Puteți citi un articol în care clienții au niște recomandări. Adică cât de bine e să mergi la un restaurant sau cât de rău e. A, asta e de bine? Adică de bine. Nu te apropia, pe riscul tău acceptabil. O să vedeți un articol despre cum poți fi servit la un restaurant. Colegii de la Glasul în fiecare săptămână o să ie la Puricat, alt loc în care poți servi masa, ca să vezi dacă, în opinia lor, e bine sau nu să mănânci acolo. Tot din... Din Serbu să aflăm aceea panică la filiala locală a AJOFM din Hunedoara. Doi indivizi au intrat în incendiu și au pulverizat spray lacrimogen. La bieță șomeri. Și ce? N-au înțeles. Și de la firma primăriei în fruntea poliției locale Deva, fostul primar Deva, Ilie Lavu, vrea o schimbare de imagine la nivelul instituției. Fostul. Oh, domnul Lavu, de mult, ă? Alea. Okidoki. Bun, taximetrist amenințat cu un cuțit de doi clienți. Dă-ne cheile mașinii și banii. Cred că le-a dat, nu știu ce a făcut, dar aflați mai multe dacă citiți. Da, despre acel... Un nou val de percheziții, tralala, Florin Ailuai a fost condamnat la 10 ani în închisoare, puțin. Și polițiștii rutieri le-au pus gând rău șoferilor vitezomani și pietonilor indisciplinați, peste 100 de amenzi aplicate și 12 permise suspendate într-o singură zi. Da, bă, polițiștii s-au cam pus pe... Ai văzut, zicea Bogdan că nu și nu și nu, dar e da și da și da. Polițiștii de la rutieră au ieșit în stradă la vânătoare de șoferi indisciplinați. Acum știi cum, că dacă eu n-am treabă că te mai oprește și mai ăsta și e ok dacă ești indisciplinat. Dar mi-e ciudă când ieri fratele meu, unul cu un BMW de culoare mov, vreau să zic, un 300 și ceva, nu știu, model ca și al meu din ăsta, ceva de genul, bă, un cupe, a trecut, l-a depășit pe unul, se întrecea cu unul cu un Focus pe strada, unde? Titu Maiorescu, unde vorba aia, iasă copiii de la școală. Ăla cu Focusul îi dădea el să... să meargă, da. Și ăla, plus că avea și o tobă și din alea, cred că, nu știu, peste 100 avea. Și se, știi cum, Titu Maiorescu e dreaptă, de la un moment dat se încheie. Și acolo, aproape de liceu Traian, zic, dacă vine unul din față, îl făceau terci, că nu avea la pont să treacă. Pentru că abia acolo, în capăt, a reușit oarecum să intre în fața lui și să arate că ce mare șmecherie că l-a întrecut el cu hârca lui de BMW, că nu zic neapărat că nu sunt niște mașini proaste, că și eu dețin și nu e ăsta, dar, bă, frate, lasă-mă și merge și vă întreceți nu știu unde, pe câmp, pe autostradă, pe oameni naibă, ieși undeva afară, în oraș, unde sunt copii, unde sunt... oameni care iese din bloc. Deci ăla dacă scăpa volanul, nici nu vreau să știu ce se întâmpla. Avea peste 100, ți-am spus. Și se îngustează drumul acolo. E bine, uite, o chestie de asta mi-ar place să văd o mașină de poliție. Deci aș fi cel mai fericit. Să-l oprească. L-aș chema în emisiune atunci, pe loc, pe milițian. Să vin, nu, dar să-l văd că, cu girofarele după el. Sau că se pune în fața lui și-l oprește. Pe un descreierat din ăsta. Că oprești un nene care săracu un an de 60, sau nu merge un plic în un far și se pun aia, Valia pățit-o, se pun aia așa de la reare și își pun mâinile, băi, ai folie pe geamuri, băi, ai aia, băi, nesimțitul, nu-ți merge un bec, nu ceartă pauză de aia, a pățit-o și colegul Flavius. Da, pauză, nu suntem supărați, așa suntem noi, pauză. De când nimic. 8 minute peste 8, ca să fie o simetrie perfectă. Ne mai uităm și la rezultatele de la Australian Open. Nu mai avem decât la dublu reprezentant în competiție. Așa se întâmplă de fiecare dată. Djokovic a trecut acum câteva minute în turul următor. Este favoritul numărul 1 al turneului. Hai să ne spunem informațiile utile, pentru că sunt extrem de interesante astăzi. Pentru data de 18 se sesizează furnizarea apei reci în localitatea Deva.
Între 8 și 13 pe alea trandafirilor vor fi afectate alea trandafirilor și internatul liceului Sabin Drăgoi. Tot astăzi, tot undeva până la 15 se existează furnizarea de apei pe strada Eminescu, de la Elena Văcărescu până la Andrei Mureșan. De la Elena Văcărescu, vulcan parțial militarilor Toamnei, Călugăreni până la strada Cozii, alea Teilor, Crișul parțial și punctele termice 11, 11 bis și 12. În Hunedoara. Și în Hunedoara se ia apa. Până la 4. Adică 16 la vizitată furnizarea apei pe bulevardul Mihai Viteazu, blocurile B1, B2, B3, B4 și B5. Ca la vitamine, de la B1 la B5. Și? Mai era ceva? Atât. Numai vă mulțumim pentru înțelegere. Super tare. Lasă până la știască. Am un motiv incredibil pentru care un șofer din România a mâncat așa un mister... Un mister de 43 de ani în municipiul Moinești, omul s-a dus la miliție și a zis: domnule, mașina mea lepsește. A unde-i parcat-o? Aceea. Bun, s-au pus ăia milițienii, au început să caute, au căutat și n-au găsit nicio mașină și după câteva ore au găsit mașina puțin mai încolo de unde era, unde a zis omul că, da? Dar au găsit, da, în momentul în care au căutat, nu au găsit, dar au găsit-o puțin mai încolo. Și s-au gândit milițienii, aha, au uitat unde a parcat-o și au dat amendă de 500 de euro. Cea mai tare! Nu? Da. Dacă ai pus miliția pe drumuri. Păi eu zic că degeaba, ai dat unde ai parcat-o. Motorină, deci, da. Deplasări, chestii. Dar mașina nu era acolo, colegul, dar după ce a apărut. Aha, asta e. Știai că? Da, știai că, știați că, a fost construită... Revoluția a fost la 1848? Lăsați-o în pace. În Germania a fost construită cea mai mare plajă acoperită din lume. Cine nu știe istoria României, că s-a născut în Germania. Da. Uitați, da. Este construită pe un câmp din Germania, fiind considerată paradisul tropical, se întinde pe 666 de fapt de mii de metri pătrați și are o înălțime de 107 metri. Și unde în Germania? În sudul Berlinului. Undeva în sudul. Ai fost acolo, colegul? Nu, pe asta. Dar e construită recent, adică. Deci când trăia colegul prin Germania. Și temperatura ambientală este de 26 de grade. Da, pentru că e sub o cupolă, dacă văd bine. Deci un fel de aqualand, de fapt așa ar trebui să arate un aqualand, dacă vrei să povestim este, altfel. Da, ceva de genul. Da. Este imensă cu plajă naturală. Păi asta îți explic, și sub o cupolă, pentru că de-am trebuit în Germania, uite, așa arată. În Germania e foarte frig și deci dacă nu era sub o cupolă nu puteau să fac așa ceva. Este acoperită de un dom de... E bine. De sticlă. Da. Și acesta se deschide dacă e soare afară și camere și... sau? Da, și hotel unde să stai, dar prețurile sunt foarte scumpe. Mă la gândesc. Mâncare, la cazare, la tot. Bine, dar la valoarea ta cred că o deplasare acolo nu e o problemă, nu? Da, nu are nici pantaloni, nu la prețul meu vine pantaloni ăștia rupți de... N-am mai avut bani să-mi cumpăr pantaloni. Deci, fată, te rog frumos să îi lași ăștia la zugrăvit, la alte chestii, nu mai... Da. Așa. Bun, deci în Germania mergem curând la un mega aqualand. Până ajungem acolo, să vedem dacă avem ce schimba ca să mergem în Germania. Nu, ce face românul? Chiar e de la urmă acasă de schimb valutar cu colegul. Și zice colegul: s-a spus, mă, un românul. Bă, dar era coadă, vreau să zic. Da, schimbă, dar era coadă la casa de schimb valutar. Schimbau românii. Ce cred? Cred că nu există o familie în România care să n-aibă cel puțin o persoană plecată în străinătate. Eu n-am nicio persoană plecată străinătate. Nu ai? Bine, tu cred că ești singur. Nici tu? Wow, ce mulți. Mă gândeam că nu există, dar... Acum depinde cât de mare e familia, dacă mă ia murdelea de a 15-lea și eu am prin Israel. Jidan. Păi ai, apropo de Israel, colegul, știi cum împarte preoții banii, fondul bisericii, banii de la Dumnezeu în funcție de religie? Într-o zi, dacă o să-ți rup piciorul când pleci în studio, păi să-ți spatele de ce crezi că mă doare, nu? Deci, un preot catolic, unul baptist și un rabin se gândeau cum să împartă banii între Dumnezeu, fondul bisericii și ei. Catolicul, eu trag o linie, arunc banii în sus, ce pică în dreapta al meu, ce pică în stânga a lui. Baptistul, eu fac un cerc, ce pică în el e al lui, iar restul e al meu. Rabinul, eu se arunc în sus și el o să-și păstreze cât are nevoie. Apropo de biserică, am avut o discuție cu mama mea care este extrem de bisericoasă și merge fiecare weekend și așa. De-aia ești așa sănătos și mergi la sală, că mama se roagă și pentru tine. Îi spunea la fiica mea că e bine să te rogi așa și că să vii la biserică mai des, acum
te aducă tati și mami la biserică pentru că au făcut mami, și parc. Mami, că tati mai și e și parc. Eu nu înțeleg cum poți să faci parc în curtea bisericii. De ce are colegul? Cu topogane, hinte. Da. Păi, bă, copii, păi pentru copiii care merg... E greu să ții un copil la slujbă două ore, nu? Sau o oră jumătate. Și dai drumul în parc, oricum trebuie să stai cu el în parc. Păi stă cineva, ca la cine? Pândă, unul pe rând, nu fiecare. Și restul la biserică. Nu e, nu e... Bine, nu e. Mi s-a părut un pic așa. Dar de ce? Mi se pare de... Foarte bine. Curs. Cursul BNR de astăzi este 1 euro 4 lei 33, iar 1 dolar 3 lei 24, și în câteva momente vom vedea și cursul de la Casa de Schimb Valutar. Se cumpără cu 4 lei 32 și se vinde cu 4 lei 38, 1 dolar se cumpără cu 3 lei 22 și se vinde cu 3 lei 35, o liră sterlină se cumpără cu 5 lei și 10 bani și se vinde cu 5 lei 35, iar francul elvețian se cumpără cu 3 lei 48 și se vinde cu 3 lei 60. Mulțumim tare mult, leul s-a întărit destul de mult în ultima perioadă, analiștii spun că e doar o acalmie a piețelor. Se pare că ne va duce direct în 4,5 cât de curând, nu de alta, dar e chestie cu exporturile. O vor fi afectați exportatorii români dacă euro. Băi, eu știi ce nu înțeleg cu euro ăsta tău. Cu e fi bine să fie al meu. Da. De ce nu toată ziua aud s-a scumpit euro. Trebuie să creștem benzina cu încă 3 bani, că nu știu ce barilul e, nu știu cât. Dolarul, apropo, că asta cu barilul e în dolari. A crescut dolarul. Barilul este petrodolar, da. E așa. Hai să mai scumpim o leacă benzina. Fac. Acum dolarul e o nimica toată. 3,2. Da, benzina. Da, nu văd nimic. Mă duc la stație, mă uit, același nici lucru. Nici ai băgat bine, da. Ai observat, nici nu bagi bine chestia aia în rezervor. Și trebuie să-și scoți, că... Da. Dar știi, te duci și dai 50 de lei așa, te dai și șmecher că scoți 50 de lei. Bagă-mi, te rog, 50 de lei. Și vine ăla și tot ordine două picături, tu uiți bine, merg acele alea. Ai văzut cum merg alea? Caracocule mecanice, știi? Da, da, alea de la combustibil. Abia merge câte un pic și 1, 2, 3, ceau, la revedere, hai, altul la rând. Cum mai numai atât? Pilates și reclame, după care revenim cu reportajul făcut la Style Master pentru 2013. Avem ceva nou. Dacă vreți să ne trimiți SMS-uri așa de început de weekend, 0720571575. Un coleg, cum era, un român bagă, își bagă un plin sau de salariu mediu un plin, două plinuri maxim sau ceva de genul. Nu știu dacă își bagă două plinuri, în fine, nu contează. Și un suedez își bagă, nu știu, 30-40 de plinuri. O cisternă. Hai să o depilatez. Avem materialul de la Cristina? Da. Da. Avem materialul de la Cristina și veți afla noutăți din acest sezon ce se va întâmpla. Vedem materialul. Bună dimineața! Iată-ne și în cel de-al doilea sezon alături de Cristina. Bună dimineața, Cristina! Bună dimineața și la mulți ani! La mulți ani! Am înțeles că anul 2013 aduce schimbări la tine în salon pentru toate telespectatoarele noastre. Ne spui puțin despre ce este vorba? Știu cât de dificil este să hotărăști ce fel de rochie este potrivită, ce coafură să alegi, ce fel de machiaj. Dacă urmează un eveniment important în viața ta și dorești să fii sigură de rezultatul final, te așteptăm la salon pentru o schimbare de look sau pentru o adevărată probă de mireasă, cu rochie, coafură, machiaj, cu ședință foto.
Salonul Style Master, împreună cu cea mai bună dimineață, îți oferă cadou noul tău look. Tot ceea ce trebuie tu să faci este să te înscrii trimițând o fotografie pe paginile de Facebook ale salonului și ale emisiunii. Te așteptăm ca tu să fii vedeta emisiunii noastre. Bună dimineața, Simona, și la mulți ani! Bună dimineața și la mulți ani și vouă! Cu ce începem anul 2013? Anul 2013 o să-l începem cu un tratament care este specific pentru tratarea zonei conturului ochilor. Ne spui mai multe lucruri despre acesta? O să vă povestesc un pic, după care începem tratamentul, iar la sfârșit vă spun recomandările pentru acasă. Acest tratament, kitul și masca pentru întărirea zonei conturului ochilor, conține colagen produs din fibre naturale insolubile de colagen pur, care asigură hrănirea tenului și are un efect anti-iritant. Ingredientele din care este compus satisfac nevoile unui ten afectat cu semne vizibile de îmbătrânire în zona conturului ochilor. Colagenul Plus beneficiază de 3 componente de colagen. Colagenul Plus, epidermis și dermisul. Începem metoda și o să vă mai zic pe parcurs. Ca metodă de lucru, începem prin demachierea tenului. Facem o exfoliere ușoară cu microderma abraziune în zona conturului ochilor. Acum vom pregăti kitul special pentru zona conturului ochilor. Și începem să punem. Trebuie pus destul de să fie foarte bine aplicat și destul de mult ca să hidratăm. Trebuie să avem grijă să evităm contactul direct cu ochii. Să facem un masaj ușor. Am aplicat masca cu colagen, iar tot timpul se va umezi, nu avem voie să lăsăm să se usuce. În decursul celor 15 minute cât trebuie să acționeze ca efect, se hidratăm foarte bine și la sfârșit se va vedea rezultatul foarte benefic pentru zona conturului ochilor. În timp ce va sta cu masca, o să vă spun recomandările pentru acasă. Se recomandă folosirea serului de reparare concentrat, compus dintr-un complex de celule stem, extras din alge, proteine și ADN de plante marine, iar această formulă conține și tetrapeptide cu o eficiență dovedită, reduc ciarcănele din jurul ochilor și hexapeptidele, care sunt o alternativă externă pentru toxinele botulinice, relaxând mușchii și eliminând liniile de expresie din zona conturului ochilor.
Utilizarea periodică permite reducerea imperfecțiunilor tenului cauzate de procesul de îmbătrânire. Serul are un aplicator special care facilitează acțiunea de drenare, este ușor absorbit, fapt ce ajută la regenerarea tenului, iar acțiunea de restructurare va avea rezultate deosebite. Mulțumim tare mult, da, Cristina, în dimineața aceasta dulce. Dulce. Pentru că weekendul ne spunem cu lucrurile dulci. Coleg, cu ce faci în weekend, bă, în afară de să te joci cu Djokovic și cu ăștia ai tăi? Nu, cu Djokovic direct. Toată ziua bag un tenis. Da? Eu dorm. Ișlere. Fiecare ce știe mai bine. Da. Astăzi am Ișlere de la... Dorm și vizează ceva despre bătălia de la Hastings. Posada. De la Hastings. Prezintele, te rog, colega. Rupel. Cu forță, cu curaj. Așa, rupă mai mult, să băgăm și noi la instalație. Fantastic. Deosebit. Astăzi, Ișlere. Tu nu că mergi la sală. La Victor Babeș. Ce moale ai. Ai văzut? Și tu ai zis că ai probleme cu dinții. Da. Ce cremos. Și moale și cu voce. Mă și uită cu dor dinții. Ai și uitat că te dau dinții, colega. Sună telefonul, nu avem concurs. Nu te înscrii. Nu avem concurs, avem concurs? Nu avem concurs. Cu prăjituri? Nu. Deci nu sunați, că încă nu. Mă așteptați, o să dăm într-adevăr. Nu vrea să puse pentru că e frică la cât e de bun, că o să le mănânce pe toate patru. Băi, și apa e? Pentru tine tot timpul. Întotdeauna. Deocamdată nu este concursul, să fie mai târziu. Mai după ce mâncăm. Stai să te servesc eu. Filmează pe colega, nu să vadă sticla de apă. Colegul nu bea prea mult și nu mânca prea mult, că astăzi vorbim despre de alea, zi, aparate, după aceea trebuie să te punem în hamuri. Mare domn, mare caracter. Întotdeauna. Eu zic să mai iei unul. Nu, eu zic să dăm un, un pui. Bine. Dăm un pui. Da, stai numai un pic. Unde cum a ieșit crema pe aici? Cât e de cremă? Auzi, zice omul ăsta că zic că dăm un pui, ia vezi dacă putem. Dăm un pui. Dă pui un coace. 0354 101 315. Cineva care nu a mai sunat. Foarte important. Nu. Deloc n-a mai sunat deloc. Deci doamna Maria din prima oră ne-a fentat. Că a mai sunat odată. Da, și noi o fentăm că nu-i dăm premiu. Nu. Așa să fie bine. Să ne fentăm amândoi. Alo. De anul trecut. Bună dimineața. Alo. Sărut mâinile, cu cine stăm de vorbă? Bună dimineața, cu Alina din Deva. Alina, ce faci? Alina de anul Alina. Trecut, nu? De anul trecut. Oi la dumneavoastră. Foarte bine. Foarte bine. Și noi ne uităm, pe bune. Câteodată ne și mirăm. Suntem unul fantastici. La altul, suntem tot ce trebuie. Doamna Alina, o rețetă cu pui. Spuneți-ne și nouă. O rețetă, doamna Alina, cu un pui. Nu uitați, săptămâna aceasta la magazinele Avis, promoția este 9,39 lei. Puiul grill, fantastic. Kilogramul. O rețetă cu pui. Păi, dintr-un pui poți face foarte multe. De exemplu. Și fritură, și tocăniță. Fantastic. Bine, dar o rețetă. Ia ziceți-ne de o tocăniță, că parcă mi-ar fi poftă. Zice. O ciulama de pui cu ceapă multă, cu ardei, cu... Două roșioare pus acolo. Cu cine? La sfârșit o mămăliguță. Și mămăliguța. Și ce folosiți din pui la ciulama? Care parte? Aripioarele, gâtul, tacâmul. Tacâmul, colegul. Îți dau și eu, am de argint acasă ceva, te reservezi. Din piept un ca să-l mănânce domnul, că e la cură de slăbire. Domnul, piept de cură, băi, colegul, băi, asta era. Doamna Alina, fantastică sunteți. Ați câștigat un pui grill de la Avis 3000 și cea mai bună dimineață. Poftă mare vă urăm. Mulțumim. Rămâneți, colegii, rămâneți cu... să vă explice. O scurtă pauză de publicitate, vine tot după care invitatele din dimineața. Îți faci o salată cu pui, cu piept de pui, că ești la salată ușoară cu piept de pui. Tu ai înțeles cum vine aia, salată de pui. Da, salată de pui. Una e să fie salată cu piept de pui sau salată de pui. Păi, dar când te duci la ăia, acolo, la geam, ce le zici? Dați-mi o salată de care? Cu pui, cu crotoane, cu ce? Salată de pui. Ai văzut cine știe? Cum faci puiul salată? Puiul e, dați-mi un pui varză. Aveți un pui făcut varză. Da, bun. Pauză. Pauză și așa. Așa.
ne-am întors. Ne-am întors pentru că tu, colegul, ai avut probleme cu spatele în perioada și încă mai aceasta și încă mai ai. Și în ediția de anul trecut am avut o invitată pe Olga de la magazinul Mini Wolf și ne-a prezentat tot felul de... Și cu ajutorul ei mi-a trecut spatele, ca să fiu sincer. Ajutorul produselor pe care le comercializezi. Da, da, pe care mi le-a recomandat, că eu nu știam ce produse se iau de acolo. Da? Să le prezentăm pe doamnele din această dimineață. În această dimineață, invitatele noastre sunt doamna Simona Vasiliu și doamna Olga Tomodan, ambele de la magazinul Mini Wolf. Bună dimineața și bine ați venit. Bună dimineața. Bună dimineața. Două doamne care, zic eu așa, la prima apariție, dacă intrați în magazin, dacă le vedeți aici, apar așa foarte, cum să zic, sobre, serioase. Dar la magazin, când intrați... Sunt niște neserioase. Nu, nici vorbă, de departe acest gând, departe de mine, dar e foarte relaxant felul în care abordați voi oamenii în magazin și oamenii se simt altfel, mai ales că e vorba de probleme medicale. De obicei când te duci și parcă, nu știu că ți-e rușine cu afecțiunea, dar nu ți-e așa tot una să întreb, știți, am și eu o problemă în zona... Și, în schimb, modul în care... Mai sunt și niște afecțiuni cu care ți-e rușine. De exemplu, incontinența urinară, care multă lume nu o recunoaște. Este o problemă frecventă. Bun, dar cred că aceste neapărat boli, diagnosticul se pune de medic, nu? Da. Practic, pacientul ar trebui să știe. De preferat. Așa ar fi de preferat. Medicul mi-a spus că am... Colegul, sunt și mulți care văd pe internet ce au și vin și întreabă. Sau știți, eu am citit și m-a durut, sau un vecin l-a durut aia. Cred că și eu am același lucru. Asta cu credul. Și acolo interveniți, că acolo trebuie lămurit. Dom'le, dar nu? Cum e? Cel mai dramatic se întâmplă următorul aspect. Am vorbit cu vecina, așa, care mi-a recomandat să folosesc X sau Y produs. Și nu mi-a trebuit. A făcut foarte bine. Ah, bun. Problema este că s-ar putea pe aceleași simptome să fie două boli diferite. Și atunci nu merge același produs și într-un caz și în celălalt. Deci produsul trebuie adaptat în funcție de problemele fiecărui în parte. Dar prin treaba asta cu am auzit de la vecina sau de la prietena sau de la, mă rog, cine știe cine, se evită mersul la medic, ceea ce nu este corect. Deci, practic, traseul corect este medic, după aceea magazin. Da, cu o recomandare de la medic, ulterior la magazin. Mai există o problemă asta cu mersul la medic. De obicei, medicul, ori fiind preocupat, ori, în fine, nu știu care e motivul, îți dă o rețetă și spune drum bun. Nu prea trimit la voi. Și omul de obicei merge la o farmacie normală, unde, într-adevăr, ești niște produse, dar nici de departe. Am pățit-o și eu. Chiar sunt sincer și m-am dus și mi-am luat cum se cheamă? O burtieră. Eu mi-am luat o burtieră, dar de fapt vreau să-mi iau un lombosat. Adică nu e același lucru, doamnelor și domnilor, că să te duci ca și mine, nu? Te duci și ției... Da, e bună, da, bineînțeles că la farmacie nu o să zică niciodată nu e bună. Normal că e bună, nu? Deci știți, mă doare spatele, luați asta, e bună, e perfect. Mi-am luat-o. Nu e nici de departe ca și lombostatul, dar na, cum am luat-o. În mod normal, o durere de spate ar trebui să cedeze cam în două zile. Acum văd și eu cum arată lombostatul și vreau să zic că l-am probat înainte. Vreau să-l și prezentăm, dar să-l probez în direct. Uite acum îl și probez. Vali, te rog, dacă... Sau? Mă puteți? Da. De acolo? Acum... Hai că nu mai... Scoate-ți la valiera și mergi în față. Să-mi scot de tot la valiera aia. Da. Vorbești tu pentru mine, colegă? Vorbesc eu și Olga. Deci, colega mea vă va prezenta puțin materialul din care este... Este un neopren special, un neopren elastic care nu face efectul de saună pe care îl fac centurile pentru slăbit, care dă voie pielii să respire. Da. Un neopren elastic e prevăzut în spate cu patru atele. Hai să arătăm partea din spate. Are patru atele din metal. Oh. Nici nu mai pot să mă... Care conferă o foarte bună susținere coloanei, că asta este foarte important. De ce sunt atelele? Da, se simt. În momentul în care apare o lombosciatică, acolo automat există și o contractură musculară. Lombostatul ăsta, susținând foarte bine coloana, dă voie și mușchilor să se relaxeze și automat durerea diminuă mult. Asta e problema, că normal, de cele mai multe ori, sau uite, așa cum deja și simt că s-a trecut. Ia și vorbește aici. Simt că a trecut oarecum, erau mușchi încordați. După ce mi-a spus asta. Asta este rolul ortezelor, să relaxeze, fantastic, practic regiunea din prejur. Poți să rămân cu el pe mine.
place. Da. Nu, dar chiar îmi place și mă simt mult mai bine, colegă. Mai ceva și trebuie să-ți dai jos ca să... Nu, da, merge pe colega. Nu mai vorbesc, eu lasă-mă cu asta. Bine. Rolul celor patru tije este oarecum de a da un punct de sprijin spatelui, ca să simt, să zic așa, spatele una bucată. Le spuneam așa, le spuneam și clienților. Vreau să vă spun că 90% dintre clienții care au achiziționat așa ceva de la magazin au încercat lămbostatul, l-au scos din cutie, l-au încercat și au plecat cu el pe Dar nu e bun, e fantastic. Deci vreau este să zic un produs destinat și sedentarilor. Acum nu fac niciun... Nici o alunge, dar noi suntem. Nu, deci... Eu nu mai sunt. Colegul, lasă-mă că faci... Ieri a fost prima zi la sală. La sală, dar la bazin de luni. E destinat și sedentarilor. A deci a alergat, de fapt nu a alergat, a mers 2 km așa pe bandă și nu e mai sedentar de ieri. Problema cu sedentarismul este că nu e sedentarismul doar ăla pe care îl știm noi. Există, că acum trecem la celălalt produs, epoca asta noastră a vitezei și a internetului, tinerii noștri internauți, care stau foarte mult timp la calculator și nu doar ei, că sunt munci de birou, de așa natură, trebuie să stai multe ore în poziție, nu o poți controla. O poți fără controla eventual o jumătate de oră după care uiți. Și atunci există un dispozitiv, un ham de memorie, care face, el sugerează și denumirea lui, prelungirea, adică nu stă nimeni să spună îndreaptă-ți spatele, îndreaptă-ți spatele. Principiul este foarte simplu. Efectiv, sunt trași umerii înapoi. Din cauza poziției vicioase, mai ales la tineri, apare cifoza, cocoașa, cifoza juvenilă, care este exact din cauza poziției vicioase în care ei stau foarte multe ore la calculator. Cineva. Ia, cocoașa. Cocoașa. Da, noi toată ziua îi spunem, trage umerii. Mă puțin. Hai, cocoașa. Dacă este o cifoză de postură, se poate corecta cu un asemenea ham de memorie. În momentul în care ea avansează, deja intervin alte probleme, că se modifică, mă rog, poziționarea vertebrelor și apar tot felul de alte implicații, doamna, și complicații. Să vă întreb, oricum ar fi, deci indiferent cum am luat-o, nu are cum să-ți facă rău. De, în momentul în care ai o slujbă este ca un suport, atare, clar, exact. Este un suport clar. Bine, ele sunt tot felul de orteze de, pentru pozițiile astea vicioase. Există cifoza asta, cocoașa, care apare inclusiv la miopi, din cauza... Acolo trebuie văzut, trebuie consultat clar un medic și anulată cauza. Aici sunt două tije de plastic și partea elastică din față, deci acele umerașe trag umerii în spate. În momentul în care vrei să aduci umerii, să relaxezi, că asta facem noi, ne relaxăm, nu-ți dă voie, te trage de umeri în spate și ți-aduce aminte... Vezi că nu stai drept. De la o anumită vârstă sau dintr-un anumit motiv, respectiv statul la birou, ai un asemenea servici, e bine să porți, dar... E bine să... Dar se poate purta și ca și, să spunem, nu prevenție, ca să îndrepte o... Acolo deja la intervin, tineri, acolo intervin în momentul în care avansează o astfel de cifoză și se mai complică, cifoscolioză, deci coloana se curbează și în formă de S. Aia este scolioza și se complică, atunci trebuie deja alte orteze mai care să susțină mult mai bine coloana. Asta este problema cu tinerii și nu numai cu tinerii. Lipsa activității fizice. Acum nu mă uit la colegul, mă uit că e în roșu, nu cu vreo... Colegul e un Brad Pitt, adică nu. Pentru că există musculatura spatelui, care dacă este foarte bine antrenată, ea este capabilă să susțină coloana vertebrală dreaptă. Deci există un set de exerciții pentru spate, evident, dar nu face nimeni. Evident că eu există. O să mă apuc să-l fac. Și atunci, din comoditate, în loc să faci niște exerciții din oră în oră când stai la birou, porți un ham de memorie care, na, măcar te ține drept. E destul de discret, deci se poate lua pe sub haine, pe sub... Da, deci... La mine, ăsta scrie, deci de mâine sunt Robocop, sunt cu el. De mâine nu, că da de luni, dar eu le-o de asta, nici nu mai dau jos, așa mă pul. Mă duc și fac duș cu el. Merge și în băiat. Merge și în băiat? Merge. Dacă te atac cu admiratoare, când dai tricou, apare hamul. Nu mă deranjează, că problemele sunt în altă parte, nu-s la... La trăzne, te trebuie scoase tijele din spate. Nu că sunt de aluminiu, deci nu trebuie scoase. Sunt de aluminiu, sunt liniștit.
Bun, luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim, revenim imediat cu, cu alte produse care, pe care le găsiți acolo. Și mai vreau să spunem că începând cu luna februarie o să avem în fiecare săptămână o rubrică dedicată, o rubrică de altfel prezentată de magazinul Mini Wolf, în care veți afla despre produsele, fiecare produs le luăm așa în parte și să știți mai multe și să știți de fapt de ce să le luați sau să nu le luați, să nu mergeți degeaba și să ziceți și care știu. Este diferența între a merge la o farmacie când ai astfel de probleme și a merge la un magazin. Dacă pățiți ca și mine și probați asta, nu mai mergeți în altă parte. Colegul a mers la farmacie, dați-mi spate și a dat pentru burtă. Am burtieră, dar m-am scos, nu? Asta e. Bun, publicitate, revenim. Vorbim despre ciorapi. Ciorapi compresivi, un mit, legendă. Explicăm în primul rând ce înseamnă ciorapi compresivi. Foarte pe scurt vreau să vă spun ceva apropo de acest ciorap. Stăteam de vorbă cu Gianni, prietenul nostru Gianni, pe care îl salutăm dacă se uită la noi, care merge odată pe lună în Brazilia. De fiecare dată când se urcă în avion și faci cu avionul 12 ore, își pune astfel de ciorapi. Exact. Da. Este vorba de întoarcerea venoasă, care în momentul în care stai foarte mult în picioare sau foarte mult așezat, nu se mai produce în mod eficient. Și atunci trebuie un suport, o compresie pe gleznă, musculatura practic ajută întoarcerea venoasă. În momentul în care stai, musculatura este în stare de repaus. Ciorapul compresiv arată exact ca un ciorap, ca orice fel de ciorap. Diferența este de material și, mă rog, de țeserea firului. Compresia cea mai mare este pe gleznă. Tocmai am explicat de ce. Ca să ajute efectiv, face compresie pe venă și o obligă să închidă. Există niște valve acolo, acum nu intrăm în anatomia aparatului circulator. Compresia scade de pe gleznă, pe gambă și pe coapsă. Se diminuează cu cât ciorapul urcă mai în sus, cu atât compresia este mai lejeră. Există ciorap travel. Exact, ciorap destinat exact călătorilor, cu compresie puțin mai... cu o compresie mai mică decât ciorapii destinați unei probleme de insuficiență venoasă. Și când mergi cu mașina, rămâi la un moment dat, încep să se amorțească picioarele. Bine, aceia sunt practic destinați prevenției formării trombilor. Dar te rog să ne explici la ciorapii compresivi, pentru că există, sunt sigur că de cele mai multe ori vă confruntați cu expresia ciorap de varice. Sau, nu, sau... deci ciorap de varice este chiar o expresie extraordinară. Adică e una bună. Da, este chiar una optimistă. Am înțeles. De obicei ne confruntăm cu termenul de ciorap medical, care și ăsta este, să zic, mai aproape, sau ciorap elastici. Elastici. Păi da. Elastici e... da. V-am spus și data trecută, din păcate am văzut scris inclusiv pe rețetă chestia asta. Pe rețetă de la medici. Da. Ciorap elastic. Și ciorap de compresie, cum era? De mică spre medie. Mică spre medie. Ce trebuie explica? Ce trebuie să știe omul care vine și vrea acest ciorap? Deci, de în la primul voi? Și în primul rând vreau să se înțeleagă că odată ieșită vena în profil, există o problemă. Nu contează unde pe picior. Nu contează că l-am doar la genunchi, cam. Odată ce este în profil, este o problemă de, de formare, să zic, a varicelor. Problemele sunt de mai multe tipuri, mai puțin grave, medii și grave, drept pentru care și ciorapii sunt cel puțin de 3 compresii, uzuale, să zic așa, sunt ele și mai mari compresii, de alea deja sunt... Bun, și la aceste compresii, cine le recomandă? Medicul. Ca voi să știți ce medicul fel de ciorap îi dați omului. Medicul ar trebui. Păi da, dacă medicul îi scrie numai ciorap elastic... Atunci noi începem să întrebăm, să facem o anamneză, să întrebăm omul de când, ce diagnostic are, că nu vine nici măcar cu un diagnostic. Orică nu-l are, orică a fost, orică a mai purtat odată, orică... Și atunci începem să întrebăm, ce probleme aveți? Sunteți operat? Nu, aveți. Varicele, ele sunt vizibile dacă există. Dar poate fi o problemă de insuficiență venoasă și fără să apară varicele. Ele vor apărea mai târziu. Asta este o foarte mare problemă, că asta vorbeam. Explici 20 de minute, jumătate de oră unui om ce se întâmplă, cum funcționează, de ce are nevoie de ciorapul ăsta și nu de altul. Am înțeles. În următoarele 5 minute intră următoarea persoană cu care trebuie să reiei aceeași poveste de la care, capăt. Asta e foarte important la voi la magazin și de-aia și facem emisiunea și o să avem rubrica specială oferită de voi. Pentru că există diferența mare în care omul intră la farmacie, cere ciorap,
Îi se dă un ciorap ca să fie liniștit. Ca să se potrivească ca mărime, dar... Ca mărime, pleacă de acolo și nu a rezolvat cel mai nimic. Important lucru și ce așteptăm noi de la medici, compresia se măsoară în milimetri coloană de mercur. Aia, Dorin. Normal, că... așa trebuie... A, da, ăsta are compresie 15-18 mm coloană de mercur. Așa trebuie să scrie pe rețetă, nu? De clasa nu? 1, așa trebuie să scrie pe rețetă, pentru că producătorii de ciorapi nu, deci nu este un stas. La compresia 1 să corespundă... Discuția ar fi mai redus între voi și pacient. Ar fi vorba de căutat culoare și model, eventual. Vă și arăt cele două tipuri, deci clasă de compresie 1 și clasă de compresie 2. Deja e mică și sau medie. Am înțeles. Deci sunt doi ciorapi care vin până la genunchi, dar au compresii diferite pentru probleme diferite. Deci. Și sunt multe persoane care suferă de această afecțiune sau au nevoie ei de... Ei se poartă și profilactic. Și ar fi bine să se poarte profilactic. Pentru că puțină lume mai are un job în care să tot stăm, ori în picioare, ori așezați. Ar fi foarte bine de purtat preventiv un ciorap de compresie ușoară, care este mult mai ușor de purtat. Un ciorap de compresie mare e greu de purtat, strânge foarte tare, te simți... Deranjează. Da. În momentul în care îl porți, că trebuie să-l porți, la un moment dat te obișnuiești și cu senzația de că strânge glezna, efectiv, ca și când ar fi un pantof care e cu două mărimi mai mic. Da. Există o problemă și o problemă cu care ne-am confruntat inclusiv săptămâna trecută, un caz foarte grav, care a venit, a încercat ciorapii compresivi, i-am explicat aproape o oră. Probabil ceea ce nimeni nu i-a explicat niciodată. Ideea este, ciorapii ăștia compresivi pentru noi deja sunt cuiul lui pepelea, pentru că există probleme de diverse naturi, să zic, legate de ciorapii compresivi. Însă, în momentul în care explici omului și îți dai pe cuvântul meu că noi chiar punem suflet în ceea ce facem, îți dai duhul să explici. Am scos de pe internet ca să vadă poze, ca să vadă efectiv ce înseamnă boala asta și să înțeleagă. Și acea persoană a spus, nu pot să port așa ceva, pentru că nu cred că îmi face bine, o să mă strângă și o să îmi facă mai rău decât sunt acum. Greșit, bun, greșit, înțeles, eronat, greșit. Ciorapii compresivi sunt gândiți și făcuți de medici tocmai pentru a strânge și a nu lăsa venele să se dilată. Mulțumim tare mult, o să prezentăm din luna februarie. Oricum, din februarie o să prezentăm în fiecare săptămână câte un produs sau două și o să fie... Pentru ca cei care se uită să aleagă corect produsele strict pentru afecțiunile. Orice caz, cred că după emisiunea asta s-au lămurit mulți și o să meargă mulți să întrebe despre ce e vorba. Mulțumim tare mult, vine weekendul... Oficial este pentru noi, da? Oficial ne merge bine. Colegul merge la sală. Azi mai la bazin. Azi la bazin, pâine la sală. Bine. Ne revedem luni la 7, să ai un weekend fain, pa, pa.